care sunt avantajele în introducerea acestei taxe de gunoi. În primul rând, că se reduce aproape la jumătate. În al doilea rând, Primăria orașului, Consiliul Local, prin Primăria orașului Năvodar, poate să facă investiții la nivelul dotării cu recipienți de gunoi, cu cubele, să creeze amplasamente noi pentru asociațiile de proprietari, să achiziționeze cubele și să le pună la dispoziția tuturor locuitorilor orașului, poate achiziționa mașini în ceea ce este colectarea gunoiului menajer și ceea ce este cel mai important lucru, avantajele din această reducerea acestei taxe, deci noi facem că proiectul pot acorda proiectul de hotărâre. Vă rog frumos, acesta este proiectul de expunerea de motive la proiectul de hotărâre privind aprobarea și reducerea taxei de gunoi. Mulțumesc. Iau un coleg să vorbească. Bine, înapoi. Poftiți. Aș vrea să fac o remarcă. Timp de 3 ani de zile, taxa de gunoi de la Năvodar a fost cea mai mare, 80.000, 70.000 pentru persoană. Acum, de unde avem noi garanția că dacă actualul primar mai au un mandat, o să facă 150.000. Avem un proiect de hotărâre mai bun. Poftiți, domnul Andrei Grosin. Domnul președinte. Auzim gunoiul, am amarea statul. Vă rog, domnul Andrei Grosin. Vă rog, luați cuvântul. Așa cum este redactat proiectul inițiat de către dumneavoastră, taxă pe gunoi, nu se referă cu nimic la ce anume se înțelege prin taxa de gunoi. Așa cum este redactat proiectul dumneavoastră, înseamnă că pentru faptul că producem gunoi, ajungem să plătim. Iar pentru colectare, transport și neutralizare plătim în continuare. Vă rog frumos, stați puțin, nici de dată. Și mai mult decât atât, pe ordinea de zi mai este un proiect. Ori le discutăm pe amândouă împreună. O propunere, domnule. Eu personal consider că se impune ce puțin schimbarea titulaturii. Bănuiesc că scopul noi l-am acordat domnul Matei. Vă rog frumos, domnul Chelaru, dați citire și celul... Îți spune că sunteți băiatul domnului Tudor? Doamne, luați să fie lumea, care sunt agitatorii. Toți băieții, domnului Tudor, domnului Scote. Vă rog, domnul Chelaru, spuneți ce proiecte avem. Eu o să fac citire proiectului de hotărâre inițiat de consilierii PNL-PSD. Este vorba strict despre taxa de instituire. Este vorba despre instituirea unei taxe de salubritate în cuantum de 3,5 lei pe membru de familie. Deci nu cu 5 lei, 3,5 lei, ce va fi cu termen de plată trimestrial până la finele ultimei luni din trimestru. Beneficiază de scutiri de la plata taxei de salubrizare persoane fizice determinate potrivit dispoziția articolului 184 aliniatul 1 cod fiscal, veterani de război, foștii deținuți politici, beneficiarii legii 416 pe 2001, minori în vârstă de 7 ani și persoane cu handicap de grad 1. Deci asta este taxa pe care noi o dorim. Trebuie să ne părăm. Deci avem... Deci vă rugăm frumos Poliția Comunitară. Deci suspendăm ședința până va fi evacuat în direcție. Vă rog frumos. Am suspendat ședința. Dar cum să vă băgați? Stați vă acolo. Deci, ne așteptam să se întâmple așa, pentru că asta a fost intenția domnului primar, deci zice că se poate lega lucrurile. Și să spune
poate, domnul primar, lasă cu bine, domnule. Nu putem să fie nici atâta, ați adus tot felul de primări de aici. Domnul primar, sunt oamenii dumneavoastră, vă rog frumos să liniștiți. Vă rog frumos. Sunt oamenii orașului, vă rog frumos să păstrăm liniștea ca să ne putem desfășura ședința. Vă rog frumos, haideți să păstrăm liniștea și să desfășurăm ședința în continuare. Haideți, vă rog frumos. Vă rog să vă așezați și haideți să începem să continuăm. Avem multe proiecte pe urmă de zi. Domnule președinte, vă rog să... Domnule președinte, sunteți președintele, vă rog să mai facem referiți de Consiliul Local. Referiți exclusiv la ședința de Consiliul Local. Deci domnul Chelaru Florin spune că există un proiect de hotărâre care se referă la fixarea păiarea același conținut. Un proiect de hotărâre s-a votat cumva schimbarea ordinii de zi, întreb. S-a votat cumva schimbarea ordinii de zi, suntem la proiectul, nu vă votați ideea să schimbați, suntem la proiectul ăsta, sunteți pentru el sau împotrivă? Aveți două variante, sunteți pentru aprobarea acestei case de gunoi și reducerea ei sau împotrivă, vă rog frumos. Cine este pentru proiectul de hotărâre supus aprobării dumneavoastră introdus de domnul primar? Cine este pentru? 1, 2, 3, 4. Cine se abține? Cine se abține? Să votează și aici, să adunați nici de mai decât la 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14 abține. Votați pe ființă, vă rog frumos. Proiectul de hotărâre? Bun. Pentru că este o operație. Bun. Proiectul de hotărâre numărul 6. Pentru că 5 care de fapt este 6. Proiect de hotărâre cu privire la împroprietărirea domnului Adam Anton în calitate de veteran de război cu teren intravilan în suprafață de 500 metri pătrați. Dacă sunt abține. Probleme. Sunt discuții? Nu. Domnul primar, la comisiile de specialitate, noi iubim și noi, ca și dumneavoastră, veteranii de război, mai ales pentru că sunt din ce mai puțini. Dar aș vrea totuși să îmi permiteți un reproș, că nu ați prezentat la comisia juridică ce merite are domnul veteran de război. Nu a fost făcut acest proiect în comisie de... Am înțeles o fine ce avem și noi, dacă veteranul ăla e de război. Poți să fie și... Domnul Matei, toți veteranii de război care au vedarea credință și bărbăție au dreptul la părere. Și acest domn are această vedare. Ea a fost prezentată. Bun. Deci acest domn veteran de război a arătat domnului Sponte. Nu mi-a arătat, dar supuneți la vot. Era pe credință când nu ați plecat. Da, vă rog, domnul Paco, vă rog. Deci vrea să vorbească domnul primar. Dați microfonul domnului Pancău. Bă, jumătate de două microfoane, da? Jumătate de masă. Ăsta jumătate de masă celălalt. Domnul primar, și noi avem dreptul să vorbim. Vă rog frumos, dați microfonul. E colegul dumneavoastră. Poftiți, domnul Pancău. Da. Poftiți, domnul Pancău. Vă rugăm să le dați microfonul colegului dumneavoastră. Dați microfonul colegului. Așa. Deci eu aveam doar o singură întrebare pentru domnul primar. Cererea este depusă a domnului Adam din 2005. Spuneți-mi și mie dacă era într-adevăr, nu trebuia să se soluționeze atunci, nu acum cu 6 luni înainte de alegeri, ca să dăm dovadă că facem campanie electorală. Era corect atunci când un om depune o cerere, așa cum scrie în lege, în 30 de zile să-i dea răspuns.
nu s-a dat răspuns, s-a găsit după 3 ani de zile. Noi votăm pentru veteranii de război, dar trebuia să-i dea răspuns în 30 de zile în momentul când a depus cererea. Domnul consilier, dați-mi voie, domnul președinte, acest proiect de hotărâre documentația adusă veteranul de război în luna august anului trecut. Dar din luna septembrie, de când nu se mai țin ședințele de Consiliu Local, și l-a precizat sistematic, de aceea se află pe ordine de zi la această ședință. Dar nu are rost, am convenit, domnul consilier, am convenit, să nu facem aici, iar responsabilitatea politică. Haideți să sunt 70 de proiecte, să le supunem la vot. Vă rog frumos. Domnul primar, da. Aș dori doar atât să știu. O singură întrebare și trecem la vot. Dacă cine e din 2005, de ce nu a depus în 2006? Pentru că nu a avut documentația completă și a adus-o completă în luna august. Care este regimul juridic al terenului? Vă rog să puneți la vot. Terenii tranziral construibil? Domnul președinte, vă rog să puneți la vot. Vă rog să veteranul de război are dreptul la afectare instabilă. Cine vrem să votăm? Haideți să votăm! Cine este pentru? Îl votăm, dar l-am spus că noi cunoștim-o de cauză. Cine se abține, cine este împotrivă? Vă mulțumesc, da. A rugat și doamna noastră, că... Deci proiectul numărul 6, proiect de hotărâre cu privire la revocarea hotărârii de Consiliul Local, numărul 100 din 3105 2007. Dacă sunt probleme, vă rog, sunt probleme? Nu, atunci supun votului dumneavoastră. Cine este pentru? Cine se abține? Cine este împotrivă? Deci acest proiect a fost aprobat cu un număr de 18 voturi. Un număr de 18 voturi. Vă rog să vă comisioana să 21 de voturi. Deci 18 voturi. Buletinul meu. Se arate... 7 de proiecte în hotărâre pentru completarea actelor 54 din 2007 cu privire la actualizarea inventarului drumurilor care aparțin domeniului privat al orașului Năvodari. Dacă sunt probleme, vă rog, domnul Celaru. Sincer să fiu, aș vota cu mare plăcere, nu văd tabelele cu modificări, anexa, eu cred că s-a greșit, nu văd absolut, nu știu ce să votez, domnul primar. Anexa și toate tabelele acestui de vedere au fost prezentate la comisie și din luna octombrie anului trecut, tot vi s-au prezentat și tabelele și anexa. Vreau să vă spun că această mapă, care are 4 cm grosime și pe care proiectele acestea pe care le-ați văzut de atâția ori existe de rost, acest proiect este necesar în vederea rezolvării tuturor proiectelor de hotărâre care așteaptă și care au fost aprobate pe ordinea de zi până acum. Mai mult decât atât, proiectele de hotărâre pe care le-a aprobat domnul primar, nu pot fi aprobate de puștire decât dacă este aprobat inventarul. Bun, deci având în vedere că celelalte proiecte nu pot fi aplicate la aprobat. Deci mie nu mi-a parvenit adresele, nu pot, probabil anexele sunt doar la cutie lipede și au fost și colegii. Cine este pentru acest proiect? Vă rog, 1, 2, 3, 4. Cine se abține? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 abțineri. Acest proiect se aprobat, asta executivul nu poate pune în aplicare tot ce se aprobat înainte. Inclusiv pentru proiectul de hotărâre numărul 8, care de fapt este 9, da? Proiect de hotărâre privind propunerea unor măsuri referitoare la transportul public interurban de călători. Dacă sunt discuții, vă rog. Da, spuneți, domnul primar.
Spuneți, domnul primar, dacă votați Matei, aveați 23. Domnul președinte, vreau să vă spun ceva, în calitatea dumneavoastră de consilier, care trebuie să vă bateți pentru drepturile locuitorilor orașului Năvodari, indiferent dacă sunteți primar sau consilier și dacă aveți pârghile prin care puteți să ajutați înființarea acestui transport, trebuia să faceți din 2004. Nu numai să vă leagă lumea. Să fie clar, domnul primar, încă un lucru. În vreo dată mi-a cerut în ceea ce domnul președinte, faceți campanie electorală sau dați voie să prezint proiectul? Îmi dați voie să prezint proiectul? Îmi dați voie să prezint proiectul? Domnule primar, vreau să vă spun un lucru. ce timp de 4 ani am putut să facem acest proiect? Domnul consilier, dați-mi voie să vă prezint acest proiect. În cadrul proiect fals, domnul consilier, în cadrul Consiliului Județean Constanța, îmi dați voie, rog consilieri, PSD și PNL, îmi dați voie domnule președinte, să prezint proiectul. Dați-mi voie să prezint proiectul, domnul președinte. Deci, în cadrul, numai puțin, în cadrul Consiliului Județean Constanța s-a înființat Autoritatea Județeană de Transport. Funcționează zona metropolitană pentru a înființa transportul public de călători între Năvodari și Constanța Gară, care să fie finanțat din fonduri publice, nu private, pentru că firmele la ora actuală sunt firme particulare, pentru înființarea acestui serviciu public de transport interurban, este nevoie de acordul celor 3 consilii, Consiliul Local Năvodari, Consiliul Municipal Constanța și Consiliul Județean. De aceea am inițiat acest proiect de hotărâre, pentru că există baza legală pentru ca să funcționeze acest transport public. Care este baza legală de domnul primar, la această dată nu există în zona metropolitană, nu funcționează. Domnul consilier, îmi asum toate riscurile ceea ce privește modul cum este inițiat acest proiect de hotărâre, așa cum a confirmat. Vă asumați și atât punct. Vă mulțumim, domnul primar. Proiectul dumneavoastră se aseamănă într-un fel cu proiectul meu, dar vă spun că este doar propagandă electorală și nu o să uitați, suntem aici. Dacă domnul primar o să reușească să aducă la... Nu știe cum să o facă. Rog colegii mei să-l voteze, domnule. Cine este pentru aprobarea acestui proiect? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cine se abține? 1, 2, 3, 4. Sunteți împotriva transportului public între Năvodari și Constanța de Năvodari. A trecut acest proiect. Mulțumim, mulțumim foarte mult. Domnule primar, cred că toată lumea de la niște puterii de impresie, pe toată de proiecte. Vreau să înțelegeți, oameni buni, că transportul interjudețean se face în baza unor licitații. Nu Consiliul Local poate să hotărască. Dragii mei, este o falsă iluzie că putem avea în acest moment transport. Deci, după iunie 2008, vă spun că atunci se fac licitațiile de către Direcția Consiliul Județean și Direcția de Transport. Deci, oameni buni, ALL-ul, deci, oameni buni, degeaba votăm, degeaba nu votăm, proiectul ăsta este fals, este electoral. Îmi doresc să fie... Domnul Celaro, terminați că ne plictisiți, domnul Celaro. Câți oameni, doamne, câți dintre dumneavoastră mergeți în transportul local?
Asta a apărut în ideea dumneavoastră. Deocamdată nu funcționează nimic ca zonă metropolitană. Oameni buni! Vă mulțumim, noi am votat, îi urăm succes domnului primar și o să aibă toată susținerea mea, dacă mi-o cere, să reintroducem 23, dacă se poate până la gară. Proiect de hotărâre privind modificarea statutului de funcții al Serviciului Public de Asistență Socială, aprobat prin HCL numărul 19 din 31/1/2007. Eu am aici, fac parte din Comisia Socială. Avem la Serviciul Public de Asistență Socială o troaie de angajați. Nu știu cu ce lucrează. Era normal să fie aprobat acest proiect în Comisia Socială. De aceea propun colegilor mei să-l amânăm pentru a fi discutat în Comisia Socială și în Comisia Juridică. Dacă altcineva mai are ceva de discutat, de obiectat. Cine este pentru acest proiect? Cine este pentru amânarea acestui proiect? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 voturi. Cine se abține? Cine se abține? 1, 2, 3, 4 voturi. Deci, cu 14, deci a fost amânat acest proiect. 10. Proiect de hotărâre cu privire la criteriile de acordare a serviciilor comunitare, sociale și sociomedicale. Ce s-a întâmplat? Domnule Tucan, vă rog frumos, lăsați instalațiile electronice să funcționeze. Cred că dacă sunteți mai lung în mână, puteți să rupeți antenele de acolo. Vă rog frumos, să vedeți de treaba dumneavoastră. Serios. Domnul primar. Proiect de hotărâre cu privire la criteriile de acordare a serviciilor comunitare, sociale și sociomedicale persoanelor vârstnice aflate în evidența Serviciului Public de Asistență Socială. De asemenea, nici acest proiect nu a trecut prin Comisia Socială și nici prin Comisia... Domnul președinte, domnul Matei. Da, vă rog, domnul Colan. Domnul Matei. Acest proiect se referă la criterii de acordare a serviciilor comunitare pentru persoane vârstnice, domnule, și este pe ordinea de zi din luni. Votăm. Deci, n-are rost să ne facem o campanie să... Bine, ieșiți în afară. Supuneți la vot, domnul președinte, imediat. Domnul primar îl supune la vot. În schimb, cu scuzele de rigoare, aș vrea să vă mai fac un reproș. Anul trecut, toți pedicii din județ au luat pachete plătite de Consiliul Local în votare. Și de domnul Matei, nu facem campanie, nu suntem aici în schimba cetățenilor, vă rog frumos să trecem la următoare. Plătite de către Consiliul Local, domnul Matei, Doresc ca la post. poate să spun ore, Să le aduce poate să spun. cine este pentru acest proiect. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 voturi pentru 21 de domnișoara secretară. Aș dori, domnul președinte, să dați voie de aceste facilități pentru pensionari au beneficiat toți bătrânii orașului Năvodar, indiferent de ce partide au făcut parte, care au îndeplinit condițiile aprobate de fiecare. La președinte, numai bătrânii orașului Năvodar, așa cum s-a aprobat în hotărârea de Consiliul Local, și vă rog să nu mai faceți afirmații din acestea care n-au suport în realitate, pentru că vă dau în judecată chiar dacă vă place dumneavoastră. Haideți să fim corecți față de oameni. Nu poate. Hai să mergem mai departe, vă rog, domnule. Deci 11, proiect de hotărâre, aprobarea modificării unor redevențe aprobate anterior frumos,
aprobate anterior pentru concesiuni de terenuri, precum și a caietelor de sarcini aferente. Deci domnul primar vrea să votăm așa la grămadă, nu știu câte proiecte de hotărâri pentru terenuri. Eu propun respingerea acestui proiect și discutarea fiecărui proiect în parte. Bun, cine este pentru respingerea acestui proiect? 1, 2, 3. Pentru un petition special, domnule. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cine se abține? Cine este împotriva? Cine este... Vă rog, dumneavoastră trebuie să puneți la vot despre președinte și părțiți-vă datoria. Trebuie să supuneți la vot cine e pentru acest proiect și cine e împotrivă. Dumneavoastră l-ați aprobat cu 14 voturi. Am supus la vot respingerea acestui proiect. Ce respingere? Spuneți corect. Pentru că nu trebuie să votăm la grămadă 30 de proiecte de hotărâre pentru acordarea pe hectare de teren formalul. Domnul Matei, nu sunt de acord cu treaba asta. Deci proiectul a fost respins. Vă rog, domnul președinte Matei, habar nu are ce conține acest proiect. Vreau să vă spun că deși l-a citit de 9 luni de zile, nu o poate să înțeleagă că acest proiect se referă la așezarea din punct de vedere legal și calculul legal al plății pe taxa de concesiune la niște concesiuni aprobate acum un an sau 2 în urmă. Deci s-a modificat legea și altă formulă de calcul. Nu este nici aprobare nici în toate aceste concesiuni sunt aprobate. Numai că nu putem să le dăm și să dăm drumul la licitație pentru că sunt alte tarife. Asta se aprobă în acest proiect de hotărâre. Da? Și s-au mărit aceste tarife. Legea cere să le actualizăm. Deci a respins acest proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice aferente unor obiective de investiții. Păi nu, trebuie să spunem, nici acest proiect nu a fost dezbătut în comisiile de specialitate. Era normal să știm și eu felul în care vrea domnul primar să facă investițiile, străzile și așa mai departe. Domnul președinte, acest proiect se află pe ordinea de zi de anul trecut din octombrie și îl știți că a fost prezentat în toate comisiile. Numai că dumneavoastră între timp ați schimbat comisiile și iată la ce se referă acest proiect. Privind aprobarea documentațiilor tehnico-economice la domnul președinte, dați-mi voie. Alimentare cu apă în toată zona de nord a orașului Năvodar. Nu mai mare nici nu, dacă vreau să luată, de 3 ani jumătate. Iată, canalizarea, domnul președinte. De 3 ani de zile și minima. Auzi, domnul președinte, dacă nu a fost până acum pus în practică, ce vă oprește să ne aprobăm de acum încolo? La domnul de la. Domnule primar, domnul Matei a spus că dumneavoastră nu a luat act de aceste în comisie. Asta nu înseamnă că nu votăm pentru. Oameni buni, canalizare, șofere, deci toată lumea, deci toți cei care suntem aici votăm pentru canalizare. S-a discutat în comisia juridică și au fost analizate. Bun, deci vă rugăm să lăsați pe domnul primar să citească proiectul. Sunt de acord, oameni buni, sunt de acord să citim proiectul, toată lumea de aici votează. Vă rog frumos, care se referă la documentația tehnico-economică, canalizare menajeră între strada Plotilor, strada Constanței și pasajul de cale ferată, canalizarea menajeră pe strada Salciei, canalizarea menajeră pe strada Midiei și strada Cavanei, proiect trama stradală în toată zona Ciocârniei, străzile, grădinilor, muzicii, stejarului, pradului, câmpului, viilor, amenajare strada Matului. Acestea sunt o parte din proiectele de Mulțumesc foarte mult de aici că iau o stafeta. Vreau să anunțăm că în continuare vom face alimentări cu apă. Execuția alimentări cu apă potabilă, zona nord, orașul Năvodar, canalizări. Strada Plopilor, strada Constanței, pasajul de la calea ferată Năvodar. Deci alături
Da? Da, toți consilierii vor acest lucru. Canalizare, bloc C1, C2, Sadamidei, M2B, M2A. Clamă stadală, oameni buni, auziți, da? Clamă stadală. Actualizare, proiect, clamă stadală, zona Ciocârniei Năvodari. Recapturarea menajer Stada Martului. Asta avem și noi. E bine, da. Deci asta vrem și noi, dar numai să avem om care să le facă. Nu am avut timp de 3 ani jumate. Nu am avut. Dacă vrea, ne trebuie acum. Nu am vrut. Deci noi ne votăm, dar nu o să aibă cine să le facă, că nu e în stare. Cine este pentru? Numărați. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18 consilieri le-au votat proiectele lui Calapot. Numai să fie în stare să le facă. Vă rog, a trecut acest proiect. Proiect de hotărâre cu privire la aprobarea regulamentului și a căiertului de sarcini al Serviciului de Salubrizare al orașului Năvodari. Vă rog, domnul Andrei, continuați cuvântul. Vă rog frumos. Domnul Șobor, nu putem inițiativa, Eu fac aici scandal. Mă lasă vorbesc, domnul. Mă lasă vorbesc? Mulțumesc. Domnul președinte, vă rog frumos, luați măsuri pentru păstrarea liniștii în sală. Domnul primar, acest proiect observ că este modificat față de forma prezentată în Comisia de Specialitate. Respectiv, ați renunțat la articolele care prevedeau preluarea serviciului de salubritate de către aparatul de specialitate din cadrul primăriei. Este adevărat? Deci vreau să vă spun un lucru, nu am renunțat la nimic. Legea spune foarte clar cele două variante în care se poate efectua serviciul de salubritate într-o localitate. 1. Într-un compartiment în cadrul primăriei sau 2. Prin licitație. Până, având în vedere faptul că noile reglementări nu sunt definitive și nu sunt atât de clare și am primit avizul la NRSC de a funcționa încă 6 luni de zile pe actuala formulă, cu condiția să aprobăm regulamentul de salubritate și caietul de sarcini, atunci proiectul l-am prezentat în forma respectivă. Mă bucur că vă gândiți și la angajații care și-a pierdut locul de muncă. Oricum mai mult decât dumneavoastră, știți sigur. Pe înțelesul dumneavoastră, după ce la Ecotern s-au făcut investiții în utilaje, în mașini, pe gunoi, domnul primar vrea să-l dea la anumit consilier pe Domnul Matei, spuneați că o să stea aici după ședință și vă ascultă. Cine este pentru adoptarea acestui proiect? Noi nu suntem de acord. Susținem sindicatul de la Ecotern. Cine este pentru? 1, 2, 3, 4 voturi pentru. Cine se abține? 1, 2, 14 abțineri. Vă mulțumesc, nu a trecut acest proiect. Vreau să fac o mențiune. Legea spune foarte clar că dacă nu este aprobat acest regulament, Consiliul Local va trebui să plătească va trebui să plătească din vedere contravențional. Ați prezentat, eu am văzut regulamentul ăsta. Vrea să-i aprobă regulamentele în sine, dacă nu se aprobă, nu se să-l arate, pentru că am demascat cine vrea să ia salubritatea în oraș. Domnul Matei, vor să-l ia domnule. Domnul Matei, lăsați acuzele. Dacă nu aprobăm proiectul respectiv, oameni buni, nu se mai face salubritate. Oameni buni, nu vreau să fiți induși în eroare. Am primit un proiect de hotărâre. Ok, fost în regulă. Numai că, aici spune așa, cu privire la aprobarea regulamentului și a caietului de sarcini al serviciului de salubrizare a orașului Năvodari. Hai să votăm? Haideți să votăm. Ce să votăm? Nu avem nici regulamentul, nici caietul de sarcini. Domnule, le-ați avut la comisie, domnule, știți pe de rost. Nu trebuie să intrat în comisie. Rog secretariatul permit să aducă procesul verbal de ședință de la comisie, să vadă că a fost trecut
prezent, și-au luat banii și au semnat pe toate proiecte. Acum nu mai recunosc. Nu știu să vă spun. Nu am luat niciun bani. Pe 5, pe 4 luni de zile nimeni nu ia niciun bani. Păi dacă n-ați ținut și bine, păi nu de ce tot cu dumneavoastră. Ce să mai facă? Trebuie să munciți ca ceva. Păi spuneți-i lui Daniel, nu, domnule, că... Vă rog să spuneți adevăratele motive pentru care nu votați. Nu că n-ați știut. În procesul verbal ați semnat că ați luat la cunoștință, l-ați luat și banii ca fost de viță. Să spuneți adevărul, oameni. În jumătate de ani niciun consilier nu și-a mai luat banii. Deci în jumătate. E foarte bine, a trebuit să-i donați 14. Proiect de hotărâre cu privire la mărirea suprafeței de teren închiriată de către Rodifer ESA, Agenția Constanța, de la 3 metri la 6 metri, în vederea amplasării unor noi chioșcuri. Dom'le, deja s-au amplasat chioșcurile astea. Domnul președinte, noi nu o să vă aprobăm. Domnul președinte, 3 chioșci, nu coșuri. Mai citiți o dată, 3 chioșci. Păi nu, coști ai auzit tu, domnul primar. Este un chioșc de 6 metri în loc de 3. Bine. El funcționează, vine ziare. Bun, noi nu vă aprobăm. Cine este pentru aprobarea acestui proiect? 1, 2, 3, 4. Cine se abține? Cine se abține? 14 abține. Să vă fie rușine să nu ne mai montați. Domnul președinte, dumneavoastră referit acest proiect. Dumneavoastră nu vreau să se distribuie presa în votare. Proiect de hotărâre cu privire la prelungirea contractului de închiriere numărul 14.566 din 01 a 11 a 2006. Este vorba de blocul 17 în care doctor este, da? Nu e, domnule, vedeți proiectul 15, domnul primar, a sărit unul. M-au obosit colegii noastre de la PDS. Proiectul 15, da. Vă rog. Bun. Deci acest proiect trebuia dezbătut în Comisia Socială, că este vorba de repartiții de locuințe. Nu a fost dezbătut în Comisia Socială, să analizăm dosarele și propun amânarea acestui proiect. Omul ăsta stă de 7 ani în casa asta și s-a expirat contractul de închiriere și popor, nici trebuie să dau hotărâre de prelungire. Deci domnul spune, eu trebuie la proiectul 15. Citiți proiectul 15. Prelungirea contractului, vorba. Dom'le, ați greșit. Este vorba de apartamentul repartizat prin hotărâre de continuu Poliției Oraș Năvodar, domnul președinte. Și este, dumneavoastră, împreună cu noi, am aprobat un regulament prin care se încheiau contracte de închiriere anuale și se prelungesc prin hotărâre de Consiliu. Este legal să se supună spre aprobare prelungirea contractului. Trebuia să treacă prin Comisia Socială. Vă rog, domnul Andrei Cosmin, luați cuvântul. Domnul consilier, nu știu dacă vă dau... Rugăm secretarul tehnic să spună dacă a trecut prin comisii sau nu. Domnul Sponte, mă lăsați să vorbesc. Vă rog frumos. Nu știu dacă vă dați seama, dar dumneavoastră la data de 31 ianuarie 2008 prelungiți un contract care a expirat la data de 1 noiembrie 2007. Pentru că de atunci dumneavoastră ați părăsit toate salele. Ca să vorbesc, domnul Sponte! Mă lăsați să vorbesc? Domnul Cosmin, sunteți o eroare foarte gravă. Datorită dumneavoastră că ați fugit de la Biosombre până acum de ședințe, nu s-a putut... Nu, Sponte, vă duc la cunoștință că Biosombre a fost la ședință. Deci, înseamnă că 29 noiembrie deja contractul era expirat. Propun modificarea proiectului în sensul repartizării și încheierii unui nou contract. Pentru că din punct de vedere juridic asta este forma. Nimic împotrivă. Foarte bine că ați luat cunoștință de o soluție pentru a rezolva problema. Noi n-avem nimic împotrivă. Mă duc! Căutăm cadrul legal, domnul primar, domnul Sponte. Bun. Nu retragerea de pe urmă, pentru că și el, nu? Și domnul Tancău, dați microfonul și domnului Tancău. Mă rog. Deci vă rog frumos.
lăsați microfonul în momentul în care dau cuvântul, ca să iasă talmeș-palmeș, da? Nu sunt primar, domnul. Cine este pentru acest proiect? Cine este pentru? Cu modificările făcute. Cine este cu modificările făcute? 18 voturi pentru, da? A fost adoptat. 16. Proiect de hotărâre cu privire la aprobarea repartizării unei locuințe în blocul 17BE din fondul locativ de stat. Domnului Iacob Ion. Cine e domnul Iacob Ion? Că trebuia să treacă prin comisia juridică, comisia socială, nu știu, posibil. Uita, domnul Matei, a fost prezent. Problema este mult mai veche, domnul Matei. Problema este mult mai veche. De vreo 2 ani de zile, domnul primar se pare că a tergiversat formularea unei soluții și inițierea unui proiect. Oamenii ăștia au locuit acolo de ani de zile. Există și o hotărâre judecătorească în sensul în care se constată că ei locuiesc acolo de ani de zile și vă rugăm în cazul ăsta să se supunem aprobării. Cine este pentru? Cine se abține, cine este împotrivă, și acest proiect a fost adoptat cu număr de 18 voturi. Vă mulțumesc. Proiectul numărul, domnul Sponte, domnule, ce pluralist sunteți? Proiectul numărul 17. Proiect de hotărâre cu privire la încetarea aplicabilității HL numărul 87 din 04 al 10 a 2001 și HL numărul 79 din 2706 2006. Bun. La ce se referă acest proiect? Trecut prin comisia juridică. Dar spune, doamna. Domnul primar, să faceți precizări la acest proiect de hotărâre. Da. Acest proiect de hotărâre anulează 2 hotărâri ale Consiliului Local care se referă la vânzarea terenurilor din zona de pe malul mării cu $10 metru pătrat. Eu solicit Consiliului Local anularea și vânzarea acestor terenuri pe raport de evaluare. Deci eu vreau să le solicit să fie aici. Vă rog frumos să dați dimitează, dar te rog să dau sigură. Dar ce e dragă, dar ce e? Te rog frumos, gata, calmează-te. Te rog, nu dau bine treaba asta. Domnul Matei, proiectele din 2001 primează noastră viceprimar. Îmi dați voie ca să vorbesc? Vă rog frumos. Eu m-am ascultat, nu v-am întrerupt. Vă rog frumos, este o chestiune foarte importantă pentru orașul Năvodari și cine este jet de din Năvodari îl doare. Domnul primar, eu sunt de acord cu acest proiect, dar vreau să-mi răspundeți la întrebarea dacă ați rezolvat toate problemele de retrocitări privind legea 10 și 18. Dacă mai sunt cetățenii din orașul Năvodari care nu au primit pământ. Fiindcă eu știu că avem o hotărâre în Consiliul Local care am interzis și am stopat orice concepțiune și vânzare până când le rezolvăm la acești cetățeni problemele de retrocitare. Doamna, vă mulțumesc, doamna, asta a fost domnul Calapot, spuneți-le oamenilor Urgăta că ați vândut toate terenurile, după ce le-ați vândut, normal că vreți să modificați prețurile. Toate le-a vândut cu $10. Nu mai stricați de hectare, le-a vândut cu $10. Domnul Matei, erați viceprimar când a făcut hotărârea asta. Hotărârea pe care am dat-o primarul, până 2001 când erați la asta primarul. De ce n-ați anulat-o până acum? Bun. Bun, cine este pentru adoptarea acestei hotărâri? Cine este pentru? 1, 2, 3, 4, 5, 18 voturi pentru. A fost pentru aprobarea acestei hotărâri. Bun. 19. Proiect de hotărâre cu privire la aprobarea planului urbanistic de detaliu, locuințe colective, P plus 4 plus 5E, teren, proprietate privată, parcela 180 pe 8 pe 2.
strada C1. Bun. Ați sărit un proiect. Bun, îmi cer scuze. 18. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic de detaliu pentru modificare PUD, spațiu comercial parter, aprobat prin HCV numărul 32 pe 24/3/2004 în spații comerciale și locuințe de serviciu D plus P plus 2 E, strada Berzei, numărul 1 bis. Sunt probleme aici? Cine este pentru? Cu 18 voturi a fost adoptat acest proiect. 19. Proiect de hotărâre cu privire la aprobarea planului urbanistic de detaliu. Locuințe colective P plus 4 plus minus 5 E. Ce înseamnă eu ăsta, domnul Sconte? Vă mulțumesc. Pe teren proprietate privată, parcela numărul 180 pe 8 pe 2, strada C1. Bun. Cine este pentru? 1, 2, 3, 4. Cine se amână? Cine se abține? 14 voturi. Nu a fost aprobat acest teren. Vă rog, tăiați microfonul că vorbește prostii. 20. Proiect de hotărâre cu privire la aprobare PUD, case de vacanță P plus 2, P plus 4, Mamaia Nord, 1086, la Subjol. Sunt probleme? Cine este pentru? 1, 2, 3, 4. Cine se abține? Cine se abține? 14 voturi. Nu a trecut nici acest proiect. Nu a trecut prin comisiile de specialitate. 21. Proiect de hotărâre cu privire la aprobarea PUD. Lotizare pentru concesionare. Proiect de hotărâre cu privire la aprobare PUD. Lotizare pentru construirea a 3 locuințe P plus 1 plus E. Teren proprietate privată, Năvodar, strada Pilului, numărul 34. Cine este pentru? Cine se abține? Cine este împotrivă? Acest proiect a fost adoptat cu număr de 18 voturi. Vă mulțumesc. Proiect de hotărâre cu privire la aprobare pentru introducerea în intravilan ca trup izolat pentru realizare obiectiv. Hală la minor de profile, parter plus sediu, administrativ, P plus 2 etaje. Mulțumesc, domnul Sconte, am învățat ceva astăzi. Teren proprietate privată situat în extravilanul orașului Năvodar, parcela 249 pe 10 pe 1. Sunt probleme? Atunci supun votului dumneavoastră. Cine este pentru? 1, 2, 3, 4. Cine se abține? Cu 14 abțineri. Nu a trecut acest domnule, vă mulțumesc. Atrag atenția și să mă proiect de hotărâre. Hai microfonul. Vorbește prostii. Proiect de hotărâre cu privire la aprobarea planului urbanistic de detaliu. Spații de cazare, agrement. Doamne, mi stăm pe la 12 noaptea. Domnul Sconte, hai domnule, să fim echilibrați, domnul Sconte. Să fim echilibrați. Domnule, hai să fim echilibrați, domnule. Deci, după ce... Dar, vă mulțumesc, domnul, vă frumos. Vă mulțumesc că ați explicat. Proiectul numărul 23, proiect de hotărâre cu privire la aprobarea planului urbanistic de detaliu. Spații de cazare și agrement. Zona C, lot 1, 4A, Mal, Lac, Subjol. Sunt probleme? Supun votului dumneavoastră acest proiect de hotărâre. Cine este pentru? 1, 2, 3, 4. Cine se abține? 14 abțineri. Deci nu a trecut nici acest proiect. Vă mulțumesc pentru vot. 26. Proiect de hotărâre cu privire la vânzarea prin negociere directă a unui teren în suprafață de 563 de metri. Bun. Proiect de hotărâre cu privire la aprobarea planului urbanistic de detaliu. Locuințe și pensiune turistică. Locuințe de
plus P plus 1. Mamaia asta, parcela A, 116 pe 1 pe 1. Și parcela A, 166 pe 1 pe 2, loc 72. Dacă sunt probleme, cine sunt probleme? Am eu probleme, domnul președinte. Iar aveți proiectul se referă la teren proprietate personală pe care proprietarul dorește să construiască locuințe și persoane. Vă mulțumesc, domnul Sofret. Cine este pentru? Cine este pentru? Bun. Cine este pentru? Supun votul dumneavoastră. La domnul Sfântă și Păcar, vă mulțumesc. Deci supun votului dumneavoastră. Supun votului dumneavoastră. Cine este pentru? 1, 2, 3, 4. Cine se abține? 14 abține. Deci nu a trecut acest proiect. Proiectul 24. Nu a trecut. 25. Deci proiectul 24 nu a trecut, da? Nu. Proiectul 25. Proiect de hotărâre cu privire la aprobarea planului urbanistic de detaliu. Parcelare locuri pentru locuințe individuale. P plus 1, 2 etaje, pe proprietate privată, parcela 276 pe 68, per 1 pe 2, strada Pinului și strada Mesteacănului. Sunt probleme? Cine este pentru? 1, 2, 3, 4. Cine se abține? Nu a trecut nici acest proiect. Vă mulțumesc, vă rog să... Prestațiile pe care le-ați văzut dumneavoastră de cetățenilor. Cer aprobarea Consiliului Local să luăm o pauză de țigare pentru că am obosit. Cine este pentru? O pauză de 10 minute. Să se liniștească băieții. Pauză 10 minute. Vă mulțumesc.